Dragilor, de data asta în cadrul unei mini-vacanțe o să mergem să vizităm Muntenegru. De data asta vom prezenta cel puțin 5 puncte turistice. Nu am uitat să luăm și tovarășul nostru Șoin, care filmează în 4K. Astfel vom vedea o perspectivă nouă pentru care este vizitată această țară. Să începem! Pregătite, trambuline de toate! Primul punct stabilit în drumul nostru de tranzit îl vom face în orașul Uzice, Serbia. Pe lângă faptul că se află în apropiere de Muntenegru, acesta poate servi drept un oraș unde puteți găsi un loc de cazare. Drumul până în Uzice se prezintă destul de bine, fără zone periculoase sau avariate. Durează aproximativ 10 ore, iar noi ca și grup, fiind 3 mașini, am reușit să-l parcurgem doar pe timp de zi. Bineînțeles, depinde câte opriri sunt făcute și de durata acestora. Orașul Uzice din Serbia, chiar dacă este un loc turistic și prezentabil, aici noi am reușit doar să ieșim în centru la o gustare și să rămânem peste noapte. În continuare, în drumul spre Muntenegru, următoarea oprire o facem la lacul Zlatar, tot în Serbia. Acest lac este un lac artificial, creat în anii 1960, după construirea unui baraj pe râu. În mod normal, acest lac acoperă o suprafață de peste 7 km pătrați și atinge o adâncime de 75 de metri, iar la moment îl vedem secat. Astfel, apa trebuia să fie la 2-3 metri distanță de picioarele noastre, dar vedem ceea ce este. Acum noi am trecut vama în Muntenegru. Drumul aici este plin de serpentine, tuneluri, dar și o natură impresionantă. Astfel trecem peste podul Durdevița. Acesta este un pod cu arc de beton peste râul Tara, care unește două sate. Podul are o lungime de peste 360 de metri, cu cea mai mare deschidere de 116 metri. Înălțimea podului este de peste 170 de metri, iar la momentul finalizării sale, în 1940, era cel mai mare pod din beton pentru vehicule din Europa. Canionul acestui râu, Tara, are 1300 de metri adâncime. Este cel mai adânc canion din Europa, iar cum vedem, de pe pod se arată o priveliște superbă de 360 de grade. Iar în locul acesta se află și cea mai lungă tiroliană din Muntenegru, cu o lungime de 1050 de metri și care atinge o viteză de 100 de km la oră. Această experiență am încercat-o și am înregistrat-o și pentru voi. Aici, la această tiroliană, costul pentru un adult a fost de 30 de euro de persoană, iar drumul înapoi la zona de parcare poate fi considerat o altă experiență bonus.
Înainte de a ajunge la locul de cazare, la intrarea în Golful Kotor din Muntenegru, ne oprim la un punct de belvedere, peste care nu putem trece. După încă 6 ore făcuți pe drum din Uzice, Serbia, până aici în Muntenegru, în sfârșit ajungem la locul de cazare, care se numește Denmark Apartments și se află în stațiunea Genovici. Locația este perfect potrivită pentru noi. Pe lângă prețul accesibil și faptul că se află într-o zonă destul de frumoasă, chiar pe Golful Kotor, este situată chiar la 10 metri de apă. Pentru rezervări am atașat în descriere jos datele de contact al proprietarului. Aici apa este ceva mai rece față de litoralul nostru pentru aceeași perioadă, sau față de cel din Grecia, probabil din cauza poziției geografice și a masivului muntos din jur. Pentru a explora o mică parte din Golful Kotor, am plecat cu mașina. În apropiere de drum, am dat de o fortăreață lăsată în ruine, iar noi nu am renunțat să mergem la ea fizic. Acest loc panoramic poate fi unul dintre cele mai frumoase puncte de observație din Golful Kotor. Acest Golf Kotor te cucerește de la prima vedere, peisaje care îți taie răsuflarea, apa de un albastru pronunțat și munți lângă mare. Acest loc are de toate pentru toată lumea, mai puțin plaje cu nisip. Pentru a ajunge înapoi la locul de cazare, am ales să coborâm pe un alt drum cu serpentine. În scurt timp, ne-a luat fără cuvinte un alt loc panoramic de sus. Lucruri interesante despre Muntenegru pot fi faptul că pe muntele Lovsen se găsește mausoleul aflat la cea mai mare altitudine din lume. Potrivit unei statistici, populația din Muntenegru este a doua cea mai înaltă din lume, adică bărbatul muntenegrean are în medie 183,3 cm, în timp ce femeia are în medie 169,96 cm. Doar în Olanda există persoane cu o statură în medie mai mare. De asemenea, în Muntenegru se află și un copac, foarte special numit măslinul cel vechi. Ce este atât de special la acest copac? Faptul că are peste 2000 de ani, deși sunt păreri că ar fi cel mai bătrân măslin din întreaga lume. Un
Un alt loc care merită văzut este Porto Novi sau Portul Nou. Aceasta este o altă zonă frumoasă care se află la 2-3 minute distanță față de locul nostru de cazare. Portul Nou a fost deschis în 2019, cu peste 200 de locuri pentru iahturi de până la 120 de metri lungime și infrastructură complet pentru mal, inclusiv restaurante, vile private, apartamente, hoteluri, grădiniță și școală internațională. În mai 2021, aici a fost deschis primul hotel One and Only de pe continent, probabil și cel mai scump din Europa, unde prețul pentru o singură noapte depășește 1500 de euro. Partea frumoasă este că zona Portului Nou este accesibilă pentru public. Acum o să mergem la o plajă în orașul Budva, iar pentru aceasta noi trebuie să facem cercul în jurul golfului Kotor și trecem prin orașul Kotor, iar în drum vom face o oprire la restaurantul Orizont. Lângă restaurantul Orizont, din nou sunt locuri impresionante. Deși la moment la acest restaurant pot fi cumpărate doar băuturi, zona nu duce lipsă de vizitatori. În ultimii ani, acest oraș de jos numit Kotor a înregistrat o creștere constantă în domeniul turismului, turiștii fiind atrași atât de frumusețea naturală a golfului, cât și de orașul vechi. De știut este că zona golfului Kotor este cel mai sudic fiord din Europa și reprezintă una dintre cele mai căutate destinații din Muntenegru. De aici, drumul spre orașul Budva presupune să traversăm peste masivul muntos, unde trecem și prin zone izolate sau lăsate uitării, iar drumul este frumos, cu natură specific zonei. Aici, în Budva, am oprit la o plajă cu nisip, iar zona este destul de prezentabilă. În drumul spre cazare vom trece pe lângă aeroportul din Tivat, unde la mică apropiere aterizează avioanele, iar pentru a scurta drumul vom lua feribotul, astfel cu doar 5 euro putem scurta mai bine de o oră pe drum cu mașina. Ultima zi de vizită în stațiune o vom face cu barca, iar ca destinație mergem la Peștera Albastră.
Drumul nostru până la peșteră durează cam 30 de minute. Ca și preț a costat 20 de euro de persoană, dar merită cu siguranță. În cazul în care sunt valuri mai mari, accesul cu barca nu mai este permis. Staționarea aici a durat cam 15 minute, iar în peșteră este permis căldatul. Ultima zonă stabilită pe care o vizităm, unde ne aduce și ne ia barca la o oră anume, este plaja Zanjic, care se află la vreo 15 minute de peșteră. Aici plaja este pietroasă și destul de dificilă pentru mers dacă nu ai nimic în picioare. Zona este destul de frumoasă, un factor fiind apa foarte curată din Marea Adriatică. Aici pe plajă se pun la dispoziție plimbări cu pluta sau alte tipuri de plimbări pe apă. Ca orice mini-vacanță are și un sfârșit, iar la noi sfârșitul este aici. Vă mulțumesc pentru atenție, ne vedem și cu altă ocazie, cu voi am fost eu, Max. Pa, pa!